Tragedia s-a petrecut în localitatea Doljană, Ciupercenii Noi. Alarma a fost dată chiar de fratele tânărului, care a sunat la 112. La fața locului au ajuns imediat polițiști, pompieri și elicopterul SMURD din cadrul ISU Dolj, dar și o echipă de scafandri din cadrul ISU OLT. Căutările au durat toată ziua de ieri până seara târziu, când au încetat din cauza întunericului. În această dimineață căutările au fost reluate, iar după câteva ore scafandrii au găsit trupul băiatului înnecat. Tot astăzi, un bărbat de 53 de ani s-a înnecat într-un bazin piscicol din comuna Afumați.